putea și mai bine, dar astăzi e bine așa, da? O să încep să cântăm la mulți ani. Veniți oare că la un saxofon? Te descurci cum e la componez la toată saxofonul, da? Cântăm așa fără. La mulți ani cu sănătate. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, să fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Să fiți sănătoși, să învățați bine și Dumnezeu să vă aducă sărbători binecuvântate, atât vouă cât și familiilor voastre. Vă mulțumesc și nu-l petreceți românește, da? Acasă, sunteți liberi.